terenului pe care e construită Catedrala Mitropolitană de lângă noi. O poveste incredibilă care s-a întâmplat între anii 2013-2019 și de la sfârșitul căreia se împlinesc acum 5 ani, aceste luni. Deci în plină administrație penelistă, în plină administrație Boc, s-a întâmplat un furt. Nu este puțin spus, nu este prea mult spus, este un furt dublat de o amenințare gravă la care a fost supusă Catedrala Ortodoxă. Această clădire are și o importanță națională pentru că este prima clădire monumentală în stil românesc edificată după Marea Unire de la 1918. Catedrala este a doua biserică ortodoxă extramuros din Cluj, din afara zidurilor cetății, dar prima a românilor localnici din orașul Cluj-Napoca, construită între anii 1923 și 1933. Deci n-au trecut nici măcar 100 de ani de atunci, de la edificarea ei. Terenul a fost donat în anul 1923 de către conducerea municipiului și de-a lungul timpului, datorită modernizărilor funciare, dreptul de proprietate a fost confirmat de mai multe acte. În primul rând, actul de donație din 1923, prin care s-a atribuit un număr topo, 1426, pentru un iugăr și 1545 de stânjeni, echivalent a 1,1 hectare. În anul 1938, terenul a fost împărțit în două numere topo pentru clădirea edificată a catedralei și pentru restul terenului, astfel că avem un număr topo 4842 înscris în CF 8708 pentru catedrală, iar restul terenului pentru clădire. Ambele în proprietatea Episcopiei Ortodoxe. În 1945, Judecătoria Urbană Cluj reconfirmă dreptul de proprietate, generând o altă carte funciară pentru aceleași numere topo, deci pentru teren 4842 pe CF 1473. În 2012, Boc redevine primar după aventura în calitate de prim-ministru, cu efectele pe care le știm, și era o perioadă încă nemarcată de nebunia interzicerii mobilității urbane, motorizate, desfințarea de drumuri și parcări pe care o vedem în prezent, iar banii publici se sifonau din alte lucrări. Primăria Cluj-Napoca dorea să construiască o mare parcare subterană, dar unde? Necesară, dar unde? Tocmai sub statuia lui Abraham Iancu și până sub Catedrala Ortodoxă. Mitropolia Sfântul pentru Vrednicul de pomenire în al preasfințitul Părinte Mitropolit Bartolomeu Anania știa ceea ce știau și specialiștii și orice persoană capabilă și cu memorie, cu conștiință. Catedrala Ortodoxă a fost construită pe locul unei foste gropi, pe un loc mlăștinos, pe umplutură, cu o structură conform standardelor de la 1923. Iar orice săpătură de adâncime aproape de catedrală ar fi pus în mare pericol structura acesteia. Ar fi putut duce la dărâmarea catedralei. Deci un parking sub catedrală și sub statuia lui Abraham Iancu echivalează cu dărâmarea catedralei ortodoxe. Dar datorită opoziției mitropolitului și a mitropoliei, proiectul nu a putut înainta. În 2013, repet, după ce Boc redevenise primar din postura de fost prim-ministru, ce face? Fură terenul catedralei. Primăria Boc, în frunte cu primarul Emil Boc, a furat acei 1,1 hectare pe care e edificată Catedrala Ortodoxă. Se generează un OCF, stăpânul devine primăria, în frunte cu Boc. În 2013. În 2014,
Mitropolia, când scoate un extras CF pentru informare, constată că nu mai e proprietară pe teren. Vechiul CF pe hârtie 1473 pentru același număr topo devine CF 2026-42-30, proprietar Primăria Cluj-Napoca. Catedrala rămâne în proprietate, pe un alt CF, în proprietatea Mitropoliei sau Arhiepiscopiei. În 2014, Arhiepiscopia Ortodoxă acționează în instanță Primăria. 2015, Tribunalul Cluj dă câștig de cauză Arhiepiscopiei pe drept. Boc face recurs. În 2016 avem o decizie a Curții de Apel Cluj, tot în favoarea Arhiepiscopiei. Mergem mai departe. În 2017, în iunie, avem o decizie a Înaltei Curți de Casație și Justiție, tot în favoarea Arhiepiscopiei Ortodoxe. Și rețineți, un șir de piedici care se termină doar la finalul anului 2019, în octombrie, când în sfârșit Arhiepiscopia, Mitropolia revine în posesia terenului, având un nou CF. Deci din 2013 până în 2019, timp de 6 ani, primăria a deposedat Biserica Ortodoxă de 1,1 hectare în centrul Clujului, având drept scop construirea unei parcări subterane sub catedrală, care ar fi dărâmat catedrala. Deci un furt. Nimic mai puțin decât un furt. Deci, și deși înfăptuise o asemenea ilegalitate care n-a putut fi înfăptuită fără conlucrarea instituțiilor statului, fără biroul de cadastru și publicitate imobiliară din Cluj-Napoca, sau fără Agenția Națională de Cadastru și Publicitate Imobiliară, deci deși înfăptuise o asemenea ilegalitate, a uzat de toate căile juridice de atac. A susținut chestiuni aiuristice, sperând că găsește probabil un judecător corupt. Din fericire nu s-a întâmplat. A spus că Arhiepiscopia nu este continuatoarea de drept a Episcopiei Ortodoxe, deși există, bineînțeles, un act sinodal clar, prin care actuala Arhiepiscopie a fost înălțată la acest grad, înainte fiind episcopie. Ne punem următoarea întrebare, dacă Boc a reușit să facă un asemenea fals împotriva unei asemenea instituții pentru un teren de peste 1 hectar în centrul Clujului, da? Câte alte ilegalități nu au fost înfăptuite?